Numai în pielea următorului concurent să nu fie acum. Ia să vedem dacă încurajările au ajutat-o la ceva. Mă numesc Tănăsoi Alexandra Ioana, am 15 ani și sunt din București. Am vrut să vin de anul trecut la X Factor, dar nu am avut curaj. Să ai încredere, mă. Asta e singurul lucru, să ai încredere că tu știi că poți. Dar ai ajuns până aici, ți-ai dorit atât de mult să ajungi aici. Mama e cea mai bună prietena mea, pentru că vorbesc cu ea totul și e alături de mine. Mama nu lucrează, stă cu mine și mereu mă ajută dacă am nevoie la teme sau vine mereu la mine la orele de canto, doar să mă vadă fericită și mulțumită de ceea ce fac. Vezi, mă, e greu. Este că ai problema asta la gât, dar o să vezi, mama, o să vezi că o să fie bine. Hai cu încredere! Bună seara! Bună seara! Cum te cheamă? Tănăsoiu Alexandra Ioana. De ce ai venit, Ioana, la X Factor? Am venit la X Factor să câștig. Frumos!